Studios. Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou video de pe acest canal. Fraților, eu de acum pe acest canal am un nou banner și un nou logo. Bannerul și logo-ul este creat de Bumble Boy, după cum vedeți și pe imagine. Este un banner foarte mișto, logo-ul îl veți vedea pe canal. Dacă vreți și voi, trebuie să vă duceți la el pe canal și să scrieți în descriere. El face aproape pe gratis, trebuie doar €1 sau depinde cum vă înțelegeți cu el. Eu m-am înțeles la €1 și face lucruri foarte bune și foarte de calitate. Așa că eu vi-l recomand. Și vă las cu clipul de Factory.x.